să... Coșu Mihai. Dar nu mă văd aici încă. Trebuie să ai răbdare, Ana. Da. Nu trebuie să te ghidezi după imaginea de acolo. Acum, dragilor, eu astăzi am să gust anumite lucruri din preparatele pe care Ana le-a pregătit pentru mine. Da, și o să fie foarte interesant. Mai ales că un pic nu mă simt în apele mele. Așa că sper să vă placă. Am văzut chestia asta și la alții. Așa mă mângâi eu pe mine câteodată. Și a fost foarte interesant. Așa că, de ce să mai amânăm? Sunteți gata? Să-i dăm bice. Am să descoper acoperitura asta, acoperământul acesta din fața mea. Chiar acum am să-l descoper. Chiar aș vrea să-l descoper. Și am să-l descoper. Ta-da! Am reușit! Bravo mie! Sunt foarte, foarte multe lucruri foarte interesante pe care Ana le-a pregătit pentru mine ca să le degust în seara aceasta. Și eu am să le degust. Am să încep întâi cu un măr roșu, probabil, sau cu asta. Ce bine miroase! Doamne, ce bune! Îmi place foarte tare. Destul, merele sunt foarte sănătoase. Au vitamina C și au, pe lângă asta, și foarte multe alte vitamine și minerale, multe elemente enzimatice și nu e bine deloc să le mănânci. Nu mă pot abține. Nu e bine deloc să le mănânci după mâncare. Dar e foarte gustos. Mă ling pe degete. Da. Merele astea sunt luate de la... Evident că nu am să mănânc microfonul. Un mic moment de neatenție. Merele astea sunt cumpărate de la magazinul Moldova. De aici, de la noi, din Irlanda. Este o rețea de magazine care ne aduc tot felul de lucruri din jurul estului Europei. Care sunt foarte bune. Dăm voie să iau pomelul ăsta. Eu nu vreau să-l supăr pe Marc, dar el a dat deja 2 beșini. Te rog să te oprești pentru că eu mănânc. Și am să gust pomelul. Doar să termin de mâncat. E foarte bun. Aș fi vrut să termin de mâncat din gură mărul, dar n-am apucat. Mă grăbesc ce să fac. E bun. Oh, am scăpat mărul. Dați-mi voie să vă arăt ce am aici. Tada! Nu știu dacă vă place, dar... Eu vreau să scapă la jos. Sunt un pic neatent că sunt foarte multe lumini în fața mea. Ce bine miroase. Doar că întâi vreau să mănânc mărul din gură. Înainte să gust de pâinea asta. Am să mestec un pic mai repede. Răbdați-mă, pentru că n-am toți dințele la mine, cum se zice. E un pic dificil și atunci când vorbesc. Da. Cred că sunt gata să iau o felie de, dacă știți voi, pâine cu miere de albine. Asta e cea mai simplă și cea mai gustoasă chestie pe care o poți mânca la orice oră din zi, fără să te îngrași. Cine vrea să argumenteze,
Vedeți? N-am niciun pic de grăsime pe mine. Asta este doar hanoracul. Să mergem înainte. Am să iau căliuța asta. Ce-mi place cum se simte mierea în mustață. Se simte super. Se spală cam greu, dar... Marc, înainte să pleci, dă-mi, te rog, iaurtul ăla de jos. Aș vrea să-l încerc. Și de frumoasă. Ăla care îl pregătisem pentru tine. Poți să-mi pui chiar aici în față să ajung la el. Nu-l desface. Ok. Am să-l desfac eu. Bine. Da? Mulțumesc foarte mult. Și mâncăm O să mai iau o bucățică de pâine cu unt și miere de albine. Așa sunt eu, îmi bag în gură ca de bun. De nici nu pot mesteca. Așa sunt eu. Nu e drept. Te supăr dacă sunt murdar. Mi-era rămân fermituri în barbă. Oh. Un pic cam tare coaja. Mai bine să o scot dacă e așa tare. Da. Și cum spuneam, în continuare, am să încerc am să întorc asta ca să văd ce scrie pe el. Ok, Natural Cottage Cheese. Cred că este luată de la Lidl. E de la Melbona. Noi toți am mâncat cel puțin un iaurt de la Melbona. Știu că dacă fac gălăgie o să rup microfoanele. Super. Am să dau microfoanele un pic mai într-o parte. Și am să iau lingura asta. Și imediat ce termin de mestecat, am să iau... Ce bun e! Te rog, adu-mi un șervețel, că am uitat să mă șterg la gură cu un șervețel. E un pic frig aici și de asta îmi dau lacrimile. Ce bun. Da. Super. Deja am mâncat, sunt aproape plin. Sper că vă place chestia asta. Am să iau șervețelul de la Marc. Mulțumesc, da? Și am să mă șterg un pic la gură. Da. Așa că, dragilor, sper că nu vă face foame. Sunt sigur că voi tot aveți în casă o pâine cu unt și cu miere. Era să o vărs. O pâine cu unt și miere de albine. E una din cele mai gustoase snack-uri pe care poți să le mănânci. Ok. Mai este un colțișor aici. Nu am să-l iau, pentru că deja am mestecat un pic. Și am obiceiul ăsta să vorbesc când mănânc. Foarte bun. Foarte bun. Asta pot să spun sincer. Dă voie să mă șterg. Ok. Super. Cred că am să beau o gură de apă. Care o am pus-o lângă măr, mai sus de măr. Am pus-o
Și chiar am să iau imediat acolo. Am ajuns la ea. Am să termin de mâncat din gură și am să beau o gură de apă imediat. Așa. Chiar am să mă șterg un pic la nas înainte de asta. Am să mă șterg un pic la... Mi-a dat cu unghiia. Și am să iau o gură de apă. Doamne ajută și să rămână pentru masă. Să-i dăm. Nimic nu se compară cu o gură de apă bună filtrată. Cumpărați-vă filtru. Green, dragilor. Sper că v-a plăcut. Eu am să mai gust un pic. Da. Nu mă pot abține, îmi place foarte tare și îmi vine să-mi îndes lingura până în ceafă prin gură. Oh, și asta, dragilor, uitați-vă bine la ea. Focus, focus. Asta este pomelo. Un pic acră, după cottage cheese. Delicios. Apropo, este un semafor aici. Îmi dăm voie să mănânc. Este un semafor aici și tare îmi place că multă lume se uită direct. Foarte bun. Mă iertați, asta nu cred că făcea parte din... Băi de capul meu. Dacă mă gândesc bine, nu știu dacă e o idee bună. Fac chestia asta, dar așa m-am gândit eu să mănânc pe live. Marta, ce părere ai? Ești de acord că fac bine și fac? Da. Un pic m-am încălzit, așa că am să mă ridic și am să iau o pauză. Dacă vrei să-i tu un cupat și un pic pe prietenii noștri, nu voi să mai iau gură? Vă aduc în față la cameră? Da, chiar acum, dacă poți. Eu o să mă șterg pe mâini. Salutare! Iară se termină ăla și începem ceva nou. Unul să uite. Faceți schimb? Nu Sau știu fac eu dacă cum e? părinții mei acum să uite. Sau fac eu cum e? Da. Poate doar că... cu alea care știți voi care... ăla, nu știu cum se cheamă, dar trăgeți, tocmesc, tare. Tata mea vrea să cadă pe scări. Da? Era interesant până la urmă. Ok. Gata. Noi ne-am apucat de nebunie. Așa. Vreau să-mi dau părul ăsta într-o parte din gură când stă partea asta altă, când stă așa cumva. Și noi n-am dovedit să mâncăm seara și am zis că hai să mâncăm aici. Olea cacă. But it's ok. Parcă am mâini de distrofic. Masa azi nu mâncăm. Deci, o leac de apă îmbărsat pe jos, nu mai am. Mă scuzați, scris așa de... Marcoadă o leac de apă, te rog frumos, că mama că nu-i sete, dar înfirește. Nu, chiar plină, că să nu mai vărs iar. O leac e cald în casă. Da, așa, o leac de aer. Am copt am o pâine, nu de multă. Părul ăsta iar așa vine în față și... Nu dau după ureche așa să-l dau o leacă. Așa. E gata, da? Da, mulțumesc frumos. O leacă, o mai încoace când ajung mâinile astea mele încrez într-un loc. Așa, mulțumesc. Deodată să bine. Hai să începem cu apă.
N-am băut. Nu vreau o leac. O leac sunt. Doamne, iartă-mă. Dar normal, din mustața mea nu se ține mult. Da. Și ziceam eu că am copt astăzi o leac de o pâinică. O pâinică și-am făcut-o, dar apropo, știți că eu fac un curs de cum scoci pâinică cu Maia. Iată, astăzi am filmat rețeta cum să bagi și semințele acolo. Și e ca barăta. Da, o leacă de știle să crezi de unii nu trebuie. Da, și așa-și mânca o bucată de pâine, că e proaspătă și moale și bună și cu semințe de ind și semințe de bostan, de dovleac. Și am pus și niște miere. Nu, eu din farfurie nu mănânc, dar să mănânc numai așa, o bucățică. O bucățică, două, pot să... ce bine arată. Cu două mâini, că așa pâine cu două mâini. Da. Am vrut niște undă. Undă chicată în brânză. Aș mănânc numai pâine. Așa de îndemânatică. Am o șaleu din brânză și mare trebuie. Uite, iată-l, iată-l, așa mai încolo. Pe acolo l-am găsit. El a crezut că se ascunde de mine. Uite, Dacă am zis că mănânc numai... Nu-mi stă în fire să mă șterg de haine. De-aia părul ăla să mănânc cu tot cu undă. Marc, mulțumesc. Aș băga și niște brânză, dar încă n-am unde, că am mult până în gură. Știți vreo Cleaning Company care poate să iei pe urmă strângă aici după că eu când mănânc ca porșica. Mă la gât am mâncare. Dacă am nasă mare, să bagă peste Vă și cald în casă. Deschid ușa? Cred că trebuie să deschizi și ușa de la balcon. Cineva să moară de căldură aici. Da, au zis că deschid geamul. Da, da. Cu păr în două. Așa. Șervețelul ăsta era pe și nu știu unde, dar... Marco, adu șervețel, te rog frumos, că n-am și nu, adu unul normal, că cu n-am ștergeam în jumătate de casă. Adu bucate șervețel, ia că acolo șervețelele pe masă. Părul ăsta, cu brânză în două, it's ok, mâine mă spăl. Azi nu dovedesc. Trebuie să-mi suflu mușii, că... Dar se șterg. Nu mai suflu, dar și se șterg. Așa. Mulțumesc. Aș mânca o bucată de pămelă. Apropo, noi ne-am gândit... Pamela aici în partea stângă, microfonul nu-l mănânc, încă am vrut să mănânc și Mihai mai devreme, dar... Nu. Am început cu o idee, să vă zic, mai am o bucată de pamela, o bag în gură și... Ca pe ce dulce. Azi Mihai a fost la magazin Moldova și a cumpărat niște fructe. Și am zis că să vă arăt și zi bune. Ia să mai bag o bucățică în gură. Da. Brânză cu pamela. Hop, nu, iar în brânză. Trebuie să o pun normal în gură, că... No! Hop! Pe jos! Vezi? Ați văzut? Dacă mai dau pe jos, mai mănânc și cochii. Apa era să o dau jos. Untul de pe mașină, nu trebuie. Vă spuneam că
Ne-am gândit, unt fără pâine și de bun. Aolea că... Acolo niște bucățele de pâine rugumată. Marcă nu te râde. Don't talk loud. Nu, asta eu am rugumat-o și am dat-o pe jos, nu e bună. E ca și ea mai întreagă, parcă mai este cum mai este. Așa, e ca așa cum e, e ca așa. Super. O superbitate extraordinară. Nu, nu-mi place coaja, nu. Aha. Cum să-mi scot părul din gură? Iasă cu miere pe Vreți față. Nu mai vreau. Dar tu, de ce bețel ce ales mă șterg pe față, te rog? Unul curat. Nici nu ți-s mă spăl așa cum mă ștergi gine. N-am gândit. N-era vârsta să mă scar chiar la piept, că nu gresc cu oameni. Eu? Nu, noi. Ne-am gândit că... Nu, eu m-am gândit. Da, că n-am decis niciunul. Ca pe canalul ăsta să împărțăm despre noi, da? Nu deși se numește o familie sincer. Pentru că, da, n-a să mănânc pamela cu brânză, nu-mi se pare o idee bună, deși eu o să o lăs acolo. O leg de apșoară așa aș bea. Așadar, ca aici pe canalul ăsta de YouTube, o familie sinceră, să spunem lucrurilor pe nume, sincer, așa cum sunt, despre unde suntem, ce facem, cum facem, ca să împărțim cu experiența noastră și mai știi, cuiva să mai trebuiască. Și eu e ca să, așa, moldovancă, eu sunt moldoveancă, și tata meu e rus. Și eu, tare multe cuvinte le-am cele așa, din partea aceea rusește. Și dacă am crescut în Moldova, respectiv vorbim așa cum vorbim. Da, aș mânca o pe de măr, da. Oh, Doamne, așa din îndemânat, că da, am vrut și el la tăiet deodată, dar nu știu ce, nu am găsesc pe ăsta. Bă, ce mă rău și-ți puternic eu, nu știu, tot în două mără. Nici șotul n-am să rău eu. Nu pot. Foarte bun. Așa, drept pe microfoane. Ce vorbeam? Ne-a rămas între dinți. Așa-i facem lui Eva și așa mai facem și noi câteodată. Nu vă gândiți la prostie. Deci, Mihai vorbește cum vorbește în limba română. N-a spus grec, ne-a rămas o bucată de jumătate de măr în dinți. Perfect. Dar eu vorbesc așa cum vorbesc. Că am întâlnit pe Instagram, dacă tot o să mai activ, mi-apar tot felul de oameni care vorbesc foarte bine limba română și caută tot felul de motive ca să anine de alți oameni. Și, dar eu dacă sunt așa cum sunt și vorbesc lucrurilor așa cum pot, așa cum știu, așa cum... Așa cum sunt, eu. Păi, nu mă prefac. Prindesc o grămadă de comentarii de celea că of, așa mă bosesc, să mă scurg sub masă.
Marc, dacă vrei să ajuți un pic. Marco, ajută-mă, o leacă, că mă scurg. Du-te și tu până în fața camerei. Fac o pauză, am își venit înapoi. Câte mami să uite? Un loc acolo, dacă vrei. Eu am să stau și eu aici, am văzut că Îmi place să mănânc de pe jos. Una din idei care am avut-o e ca să pregătim ceva, să pregătim ceva de mâncare. Și rețeta aceea să o filmăm, să o împărțim și cu voi. Iar ulterior, mâncarea aceea să o gustăm împreună. Cum vă se pare așa? Mă uitam să văd dacă ai mâncare în pahar. Verific și eu. Marc, cum ți-a părut? De râs. Așa și așa? De râs. De râs? Să mă bag și eu în seamă aici un pic. Da, e prima experiență, e prima dată când... Bă, cumva trebuia să începem. Așa că sper că v-a fost interesant. Sau sper că a fost entertaining. Sau sper că a fost plăcut pentru voi. Așa. Doar să verific cu voi. Nu, voi uitați în imagine, vă uitați sus, da? Da, eu mereu mă uit în imagine jos. Ok, o să trebuiască să scăpăm de ea. O să punem în lateral sau Da. cumva. Ok. Sunt curios de cât timp merge show-ul ăsta. Și am să trag o privire imediat. Și cred că nu o să-l mai ținem foarte mult, dar o să continuăm next time. Vreți să mai spunem ceva acum pe final? Dragilor, ăsta până la urmă o să rămână primul nostru video material pe care îl facem. Nu văd, nu scrie cât timp. 45 de minute. Da? Nu o să uită nimeni așa de mult. Unde? Da, started 45 minutes ago. Mhm. Ok, da. Aici pe canal încă scrie Mihai Ciuhat. Asta e canalul meu vechi. L-am reciclat. Dar o să schimbe numele peste 5 zile, dacă nu mă înșel, pentru că nu mă lasă să-l schimb. Cine știe de ce. Mi-a zis acolo că pot să schimb peste 5 zile. Așa că, dragilor, mulțumim că v-ați uitat la noi. Vrei să mai spui ceva? Nu, mai terminăm. Am nevoie la WC unul de altul. Vă pup! Să aveți o zi bună în continuare și o să ne mai vedem aici. Trebuie numai să construim corect structura la canalul ăsta, să înțelegem bine ce facem cu el. Dar o să fie foarte interesant. Și... Una din chestii, așa cum vrem și noi să fim sinceri, aș vrea și voi să fiți sinceri, cei care cumva nimeriți să vedeți video ăsta, lăsați-ne feedback-ul vostru. Adică exact așa ce credeți. Voi vezi că cleful e Și prea nu mult. jurați, nu fiți nesimțiți. Puteți să spuneți tot ce credeți că e în regulă. Noi o să dezbatem extrem de multe teme aici pe canal și o să fie foarte interesant. Temele respective o să fie de la sănătate până la viața noastră personală Spiritualitate. sau chestii legate de business. Noi suntem băgați în foarte multe ape, să zicem așa, și ne pricepem la multe lucruri, dar dincolo de asta Învățăm. la fel ca toți învățăm și asta e pur și simplu călătoria noastră și vă luăm cu noi în călătoria noastră și sperăm să vă placă. Și mulțumim că ne urmăriți deja pe Instagram, pe canalul lui Ana, de ceva timp și sunteți foarte activi. De asta am și decis ca să înaintăm cu un canal de YouTube. Așa că sunteți super, keep up cu noi și ne vedem în următorul material pe care îl facem. Bye! Mulțumim. Și acum Să nu vină el.